să se filmeze și Vestina. Nu văd. N-am mai postat de mult, nu știu, o săptămână, două. Și am zis să fac acum, o să știm o poveste, dar nu aceasta. O să, dacă o să mai apară reclame, asta e. Uitați, străinul, nu știu ce să citim. Apocalipsa zombie. Intrusul, confuzia, n-am citit-o, cred. Hai să citim confuzia. Eu am citit foarte multe povesti. Oprește în naibii apa, prostule. Ce apă? Ce cuvântul cu D? Nu, eu. Dacă trece nu o să zic family friend tot. Deci, ce de, cuvântul cu D vorbești. Te apucă să-și ai lăsat apa să curgă și mă doare capul de ea. Capul de la ea. Te doare capul? Nu ai înțeles prima dată? Da, mă doare capul. Păi du-te, dragă, și oprește-o tu atunci. Cuvântul cu o pornit-o, nu eu. Poftim? Eu sigur nu am pornit-o. Hei, ia, mai încet, calmează-te. Deci, e clar că ai fost tu, mincinoasule. Numai să minți, știi. Oh, mor cu tine, bine, mă duc să o opresc. Ești atât de super leneșă. Vezi că ai lăsat și geamul deschis aici. Ce? Eu nu. Păi îți spun că geamul e deschis și apa curge la maxim. Ce contucădău se întâmplă aici? Ce s-a întâmplat? Cred că cineva a intrat forțat în casă. Sunt urme de pantofi în baie. în baie. Ce? Du-te mai de aici cu glumele tale cu tot. Vezi că nu ești comic deloc. Nici nu încerci să fiu. Sunt urme de pantofi peste tot în baie. Și toată baia e murdară. Du-te mai de aici. Nu fi penis. Sau cum se zice, n-am văzut niciodată așa. Cuvântul ăsta, n-am răspuns niciodată, nu știu ce înseamnă. Nu te mai prosti. Nu mă prostesc deloc. Ești dusă. Așa și băieți, aș vrea să vă zic ceva. Dacă aveți ceva pe la voi și a zis dacă aveți să vă de aici, eu am primit acum vreo un minut, 2, 3, aveți ceva pe la mine și ne-a zis că 38 de lei doar dacă vreți să avem foarte bun cablu și eu cred că o să facem numai videoclip cu un stand-up 2. Da, și sunt afară. Bun, hai să continuăm. Tu crezi că eu am chef de glume acum? Nu mă prostesc. Poți să ajungi în camera secretă. Ce? Adică la camera de siguranță te referi? Da. Știi doar că aia o folosim numai în caz de urgențe extreme. Mutați fundalul
în cameră de cum vrei tu să-i zici. Du-te acum. Înțelegi? Acum. Scriem când ai ajuns și te-ai încuriat acolo. Ha, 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 George. Vrei să râzi de mine? Ha, ha, ha. Anais, sunt doi criminali în casă. Dumnezeule. Unul dintre ei are un pistol. Pistolul vrem că e cuțit. Pui repede în camera de urgență. Ok. După 5 minute. Sunt aici. Ai de capul meu. Ești ok? George, ești ok? Ți-am spus să încui ușa, iarăși nu asculți, încuie ușa. 2 minute mai târziu. Nu pot, gata, am încuiat-o. Băieți, o să-i vin când o să fiu cu ceva acasă, că acum sunt singur și mi-e frică. Deci, revin. Băieți, acum sunt tot singur, sunt două persoane străine în casă. Nu știu. Stai, revin. Bun, am revenit. Haideți, poftim. Cum adică nu știi? Ai spus că sunt doi criminali în casă. Pentru că sigur este cineva în casă. Dar tu ești atât de încăpățânată încât până nu ți-am spus că au pistol, nici nu ai clipit. Rămâi acolo. Eu mă duc să mă uit prin casă. Nu fi prost, știi, nu fă pe eroul George. Ah, Dumnezeule. Sună repede la 112. Repede. Și să nu cumva să ieși de acolo. Oricine s-ar întâmpla. Orice s-ar întâmpla. Ai înțeles? De ce? Ha, revin, băieți. Un băieți mă telegramă. Oh my god, ce s-a auzit? Ce s-a întâmplat, George? George, ce faci? Ești bine? Am auzit un țipăt. Stai liniștită, sunt perfect în regulă. S-a oprit lumina și m-am lovit de ușă. Optim. Totul e ok? Unde ești? Cum adică unde sunt? Tot încă în camera de urgență. Băieți, eu vă zic că ăsta a zis. Unde ești? Și el a zis, cum adică unde sunt? Pe bune, ăsta clar e criminalul. Vă dați seama? Perfect. Poți să ieși. Băieți, vedeți? Așa sunt criminalii. Zic, unde ești? Și el a zis să stai unde e acolo și putea lua să vadă unde e. Dar el nu a fost inteligență deasupra. Deci, hai să continuăm. Poftim. Chiar tu mi-ai spus să nu ieși de aici, orice s-ar întâmpla. Bine, bine. Acum îți spun să ieși odată de acolo pentru că totul este ok. Asta e criminal, vă zic eu. Ai reușit să sun la poliție? Nu încă. Foarte bine. Nici nu mai trebuie să sun. Cum adică? Ce naiba se întâmplă, George? Nu mai înțeleg nimic. A fost o alarmă falsă. Ce glume sunt astea acum? Chiar tu mi-ai zis că ai găsit urme de pantofi în baie.
Așa am crezut, dar probabil că a fost câinele în baie. Poftim și câine. Vedeți? Noi nu avem niciun câine. Pisică. Pisica am vrut să zic. George, nu avem nicio pisică. Haha, te-am prins. A fost decât o glumă. Hai odată afară să îți arăt ce s-a întâmplat. Nu. De ce nu? Pentru că dintr-o dată nu mai cred că ești George. Normal că sunt George. Nu m-am vorbit. Doar altcineva aș putea să fiu. Ce-i cu tine? Nu vezi că îți scriu de pe telefonul meu? Bine, punem ceva ce doar George ar ști. Ai un frate pe care îl cheamă Narcis. Da, așa este. Super. Acum hai deschide ușa. Ia. Puteai să ghicești că am un frate. Și am ghicit și numele. Ești paranoică deja? Numele trecut în telefon. Nu e atât de greu să intri pe fețe și să-l găsești. Ok, rămâi acolo atunci. Eu m-am săturat. Mă duc la culcare. Bine, răspundem la o ultimă întrebare înainte să ieși de aici. Tu chiar ești soțul meu? Normal, iubită. Nu zic asta. Contul cu J. Da. Perfect. Chem poliția chiar acum. Stai. Ce? De ce? Îmi place. Pentru că tu nu ești soțul meu. Iubită, ai înnebunit? Poliția e deja pe drum. Deschide ușa, te rog. Sunt soțul tău, iubito. Eu nu am soț. Am sigur. Poliția a ajuns destul de repede acasă la Anais, însă intrusul era deja plecat. Iar el a fost prins o lună mai târziu, în timp ce încerca să treacă granița. Anais a fost găsită nevătămată în camera de panică. Prietenul ei, George, a fost găsit inconștient și cu capul spart. Acesta a murit în drum spre spital. Prietenul ei a murit. Îmi place. Mi-a plăcut. Băi, vrei să mai citim o poveste? Hai, mă, Pedro. Stai, nu mai știu cum să exact. Ia una cu Dracula. Uite asta, vampirul. O noapte specială. Cred că am citit copilul. Uitați, asta e un copil care, mamă, mi-a plăcut foarte tare. Peștera urșilor. Revin, băieți. Bun, băieți, știm ultima poveste. Ferme copilul. Mami dragă. Da, mami. Are mami ceva important să spună. Spune, mami.
Dragă, să nu te sperii. Ascultă-mă până la sfârșit. Vreau să îți vorbesc despre tata. Vreau să știi. Ce să știu în mami? Tati a murit într-un accident de muncă? Nu. Ascultă-mă, Ștefan. Ok, spune. În tinerețe, după ce m-am căsătorit cu tatăl tău, am avut o fetiță pe nume Rais. Era atât de inteligentă pentru vârsta ei, încât câteodată știi mai multe decât noi despre un lucru sau altul. Era un copil extrem de talentat. Apoi, pe măsură ce anii treceau, a început să ne creeze tot felul de probleme. Ce fel de probleme? Nu știu să pronunț. Avea probleme mari de comportament. Ascultă-mă, nu mă întrerupe. Așa că într-o zi, mami și tati au adus-o la spital pentru analize. La spital ne-au spus că analizele au ieșit perfect și că nu e nimic în neregulă cu ea. Dar ceva era în neregulă și ceva era. Am încercat din răsputeri să o înțelegem, însă cu cât încercam mai mult, cu atât se îndepărta mai tare de noi. Nu mai știam cum să o ajutăm. Aproape tot timpul stătea în camera, iar dacă îi spuneam să iasă la joacă, refuza de fiecare dată. Avea doar 6 ani la vremea aceea. Până la urmă nu am mai știut ce să facem cu ea, așa că am internat-o la un orfelinat specializat în copii cu probleme. De ce ați făcut așa ceva? Era copilul vostru. Era sora mea. Nu, puiule. Din păcate, numai că ca și un copil nu se comporta. Am încercat din răsputeri să o ajutăm, dar nu s-a petrecut nicio schimbare. Pur și simplu nu-i pasă de nimic din tot ce făceam pentru ea. Păi și ce dacă era copilul vostru? Ăsta nu e un motiv să renunțați. Ar fi trebuit să încercați orice. Asta nu e tot, fiule. Rais era destul de ciudată. Vorbea cu obiectele și ce mami. Și se oprea în fața tatălui tău, se uita fix în ochii lui și îl amenința. Cum adică îl amenința? Îl amenința că îl omoară Ștefan. Îi spunea că îl urăște din tot sufletul și că o să-l omoare. Și asta a și făcut până la urmă. Asta a și făcut. Mami, răspunde odată. Scuză-mă, Ștefan, mi-am dat lacrimile. L-am omorât pe tatăl tău, însă nu știi nici astăzi cum a scăpat de la orfelinat.
Mami, dar avea doar 6 ani, cum să poate că nu, ca un copil de 6 ani, să omoară pe cineva? Poftim? A scăpat de la orfelinat? Da. Doar nu crezi că i-a dat cineva drumul? Pe mine cred că nu m-a omorât pentru că eram însărcinată cu tine. Însă mi-a spus un lucru, că mi-a spus că se va întoarce. Eu eram preocupată cu tatăl tău pentru că sângera foarte tare, așa că am sunat repede la 112. Nu cred să fi trecut 2 minute și când m-am uitat după Rais, ea nu mai era nicăieri. Deci a fost o minciună ce mi-ai spus prima dată despre tati. De ce nu mi-ai spus adevărul? A fost tatăl meu, cred că meritam să știu adevărul. Erai prea mic, Ștefan, nu aveai cum să înțelegi. Ba da, aș fi înțeles. Ba da. Liniștește-te, Ștefan, liniștește-te. Bine, mami. Și apoi ce s-a întâmplat? Ce au spus cei de la poliție? Păi, bineînțeles că au crezut că eu l-am omorât, doar nu erau să creadă că l-a omorât un copil de 6 ani. Și ce s-a întâmplat până la urmă? Până la urmă, după ce le-am spus toată povestea cu Rais, au început să verifice în detaliu corpul tatălui tău. Avea fața zgâriată, iar unul dintre polițiști și-a dat seama că era vorba de o mână mai mică de o mea pentru a provoca acel zgârietură. Doar atunci m-am crezut. Bineînțeles că nu au căutat-o pe Rais cu luni și nu au găsit-o. Mami, îmi vine să plâng, mami. Plângi, Ștefan. Descarcă-te. Bun, băieților, se vin. Și minute mai târziu. Hai că am făcut treabă, dar am multe să apasat pe singură în zi. Am treabă. Dumnezeule, cum s-a întâmplat asta? De ce? Unde este Rais acum? Nu știu, scumpule. Am sunat la toată orfelinatul, am sunat la spitale în caz că ar fi pățit ceva, am sunat până și la moargă. Nimeni nu a știut să îmi spună nimic în legătură cu ea. Nu era nicăieri. Îmi pare rău, mami. Stai liniștit, Ștefan, totul va fi bine. Cum? Acum. Mami, putem să lăsăm toate luminile aprinse în casă? Măcar în seara aceasta? Sigur, puiule. Poți să vii să dormi cu mine dacă vrei. Bine, mami. 2 ore mai târziu. Ștefan, e aproape ora 12 seara, ar trebui să mergi și tu la culcare. Vrei să vii cu mine? Eu mai stau un pic, mami, nu prea pot să dorm. Am să vin mai târziu. Bine, dragă, dar să nu stai mult. Ok, mami, te iubesc. Noapte bună. Noapte bună, dragă. Te iubește mami mult.
aproximativ jumătate de oră. Mami, dormi? Nu. Nici ție nu îți este încă somn? Nu prea, nu îmi vine să mă duc la culcare. Unde-i laptele? În frigider, dragă. Să-mi scrii dacă nu-l găsești. După o altă jumătate de oră. Rais, e aici, fugi, mami, fugi. Mami, ești ok, mami? Mami, curge sânge din tavan. Mami, voi vedeți poza asta? Ia uitați. Uitați-te aici. What? Ce casă, băi. Bun, hai să dăm. Mami, ești bine? Răspunde-te, rog. 1-2, care este urgența dumneavoastră? Conexiunea terminată. Ștefan, am prins-o pe mami ta. Ce? Rais, tu ești? Da. Rais, ce ai făcut cu mami? Mami și tati nu m-au vrut pe mine. Rais, tati și mami te-au vrut pe tine. Ce ai făcut cu mami? Mami e acum cu tati. Cum adică? Chiar aici. Unde? Uită-te în curte. Dumnezeule, ce ai făcut? Am îngropat-o până la gât și văd totul înainte să termin ce am început. Știi, stai liniștit, nu e încă moartă. Ce? Stai. Nu se poate, acela e tati, cred că visez. Nu viseze tatăl tău. E îngropat lângă mama ta. Vezi. Ce ai făcut cu el? De ce sunt așa de zgâriat pe față? Este vina ta. Numai tu ești de vină. Tu ești de vină pentru tot. Poftim? Dar eu nu am făcut nimic. Ba da. Te-ai născut, zice acum. V-am zis, te-ai născut. Mi-ai furat locul. Vreau să dăm mai târziu. Bun. Te urăsc. Te urăsc. Revin, băieți. Bine face.